Salutare! Astăzi ne vom juca My Talking Friends partea a doua. Tot niște instrucțiuni, dar să ne jucăm My Talking Friends partea a doua cu tot niște instrucțiuni. Bun, aici este din astea pentru mașină, reclamă. Eu nu bag bani în joc. Uite, toți și-au făcut stelele. Cum am zis eu, toți și-au făcut stelele, i-am pus să se joace, deci ei s-au jucat și ei dacă cer ceva, ei sunt maxați pe acel lucru. Deci ea trebuie să studieze, studiază tu la toaletă. Na, cu ce ești? Na, uite cu mingea. Hai fotbalistul. Fotbalistul ăsta cu ce mai este bun? Ursulețul. Stai că e foame. Ursulețul. Bun. După cum vedeți, îmi actualizez My Talking Tom Friends-ul, că o nouă versiune este un update cam mare, 45 de MB, deci mă voi întoarce când voi pune deja update-ul. Bun, deci acum l-am instalat, l-am actualizat, acum să îl deschidem, să ne jucăm. Bun. S-a schimbat imaginea, s-a băgat un update cam mare. Haide! Se durează o leacă. Bun, gata, am revenit. Bun, asta s-a băgat nou. Ginger. Haide, mă, Ginger. Intră o dată pe tablă. Intră. Se pare că nu mai intră pe tablă. L-a studiat. O să-l scot de aici. Nu. Bun, Tom. La tine cu grădină. Bun. O dăm grădina ca de obicei. Să-l pun o dată pe ăsta aici. Doamne, vreau să văd cum e cu căsuța în copac. Bun, ce cu jocul ăsta? Să spargi pe ea balonul. E destul de fain chestia asta.
Bun. Doamne, ce fain! Doamne, câtă reclame îmi dă. Ce jucărie s-a băgat nouă? Uai, ai, ai. Ce-i cu jucăria asta? Trebuie să mă joc. Ok, trebuie să le unim. Bun. Asta chiar că e foarte fain. Cam până aici am ajuns. Să mut jucăria asta altundeva. Du-te, Tom. Stai căci... Bun. Este pentru studiat. Du-te și fă baie. Asta să stea în sufragerie. Unde s-a pus?